Bună seara, tenisiți nutritori! Gine aflăm, to gioia din momente armânească. Tora seara vanizăm tăși Skopje, to Republica Macedonia din Nord. Eu avem oaspită, Ljubica Georgieva. Ljubica, gini viniš. Gini va fai, Florentina? Țadar cum ești să? Gini giniescu, mi hărsescu mult o să avem aest andamusi. Dimi Tinihi, jurnalist la televizia, secția pe limba armânească de la televizia din Macedonia din Nordul. Mi spusești că te-ai amintat tu că să bălu știp și ca tot când o ahurhim o betea noastră armânească de Cafi Joy, va te întreb în dau lucruri stoia, taifa tau, ți aducere aminti, ai de andaia rainică, de acolo, de știp și cam de apoi asta spuni, desi știp, priu, pitalti vâsilii din Balcani, aveți soi. Știu, cum nu știu. Așa ți escu fapt știp, escu nipoatel Hristal Crangu, dada mea este de la Giuiapeni, nipoata escu de la dada mea Mital Giuiapi, mărtata escu la Capsalazie, pe nipotel Șucal Capsali și tora băneți Scopia. Si pot să aduc aminte de știp, acolo era, știți că tuță, unde sunt uniți, țățale zăli de tineri, de nici tus mai multă vreme. Mine țin minte că avui una bună bană cu părinții mei, bănam cu pap, babă nu aveam, papul era eu, bănă n-au 4 de ani, avea para nipot de 15 de ani anda muri și de el învățai multe lucruri termănii. Multe ori noi acasă știam să zburăm pe Vărgăreaște și el din în parte și țin avzaș na zățea bre, ți-mă beti bună vă feați pe Vărgăreaște, vi țin-li tot vă chicăsiră. Și noi din ară știam iară pe Rămâneaște, așa că să spuse că părinții aușii sunt oțeiții lipsește sunt viață familia armânească, că și noi știam multe ori acasă să zburăm Vărgăreaște, am papul tot nu tăiam o betă și noi din are iarăși ți-am părmâneaște. Acela era un bun chiro de bana mea, eram tu în altă Vasilii, tu Iugoslavii, țicără că era comunismo și țicără că noi armânii trapsi multul acel chiro, a ușia noastră n-aima multul, lăsilară oile, lăsilară locul, averli, casele, toate le aralată. După aceea, armânia noastră, că cum era livență, iarăși adrară copiii de oi, iară încumpărară loc și Iugoslavia era cum zic, una Vasilii, orfanli. Atunci orfanli n-ai adra aveare. Că aceea era cam avut la liloară și a curhiră de znău. Am aceea n-avea țiva, tu Iugoslavia și adrară mult, încumpărară casă, încumpărară de tuticu, că tutile le dădea și ție. Era una bună Vasilii te orfanli, nu pot zic că nu era. Am și noi trecum bun, că și noastră era, Armânia era livență, lucra, și adrară iară aveare, iară aveam tuti și... Și până tot acel chiro, mulți armâni? Mulți armâni, și ora are mulți armâni, știi? Este un că să bă, știi, vine rămânat armânii. Știi, armânii sunt de armânii grămustani care avea țăneatul tipătă. Și de care lăsilară oile, ei după, hai să-ți avea, dau 3 hori armânești să-ți era încumpărate de armâni. Ața era Sușuva, Vârbița, Nipipelții și Sufilari. Poți zic, ațeale era horții armâni și era încumpărată nică de la Turță. Alanță armâni, ei se înșea cu tutipătă tumun seveara și iarna trițea pe horli, care îi se afla. Și de care răsloară oile, aței ținavea oia lor, toți smistuiră pe horli în vărligă de știp, aței ți era picurar la lanță, ți era cum isticător, cum îți zăseam înainte, smistuiră tu horli din vărligă de știp și după aceea po zic la anii 60 zdusiră, a țară să dară casei tu că să bălu știp. A noștri să viniră cloții la anul 50 n-au și ninte din noi eram aș licăni știp.
Туца ланца да па sunt venit știp. După anul 60-70 de horli de învărligă și drară case știp. Și are mulți armeni cloții și zducheaște că are mulți armeni. Tu că să vă andăneți cloții, nu poți nu afli văr arman. Nu mai mult vă să stăvărsești în cale. Are mulți armeni cloții și noi, tu clasa mea eram 11 de fciori armeni. De 30, eram armeni și în clasa 4 eram tu gimnazii, mi băgară mini prezidentul a clasului, secretar băgară una blagița era Idia armână și de la Giambazani și cole de la Mișani îl băgară tipărazi să adună. Era una comandusare armânească. Știți, de înaleapsiră, aici să lanță vărgărici, atunci îți duchiră că tu schim armâni și că țară să urlă dighioschi verni să armânească, dighioschi verni să armânească. Am zis simtore astea amânat, înaleapsit și eram mulți armâni și aveam armâni care cânta, aveam pauze de ceasurile, cânta permanește și multe cântiți învițai de ței fciori. Ea era de horli de învărligă și le știa multe cântiți armănești și multe cântiți eu învițai de ei atunci. Cânta pe pauză. Aici să vărgărici nu era ghineama, era mulți armeni și nu putea. Una spre maștom, eram 7 clasuri, tu ca fi clasă avea n-ai ținți armeni. Am atunci și tu știam armănește. Și era tora să alăxiră, iasti mult o alium prea. Tora nu ieșiți, atunci noi toți știam armănește. Și tu ți-alte Vasilii din Balcani, știi că aveți soi. Așiți, avem soi tu României, și de la Nicu Kirlomel, și de la mine, al papu sor, baba Sulta, Bana Bey Daud, ștora voi mult înclinăciuni să fac atâta lor, fumeie la Ligioșu, Stere cu Tanase, ale Tetiani, al Alitașa, nipoții, că fata nu-i bănează, nipoții lui mult înclinăciuni. Doar nu vă cărni. Ti s-a drăma și iasti când duhima răspândiți. Iasti zore. Gicu cu sultana din America, mult înclinăciuni o fac. Hărioasă, hărioasă. Sultă vin da oroasă. Descu care de ei ți nămotrescu și Sfărsescu sti veadă. Așa cu Chirul voi să fac înclinăciunea soia lui, că eram la ei, sunt o slobozia, cu stică cu Maria, mult înclinăciuni voi să fac. De Titaifă sunt tu? De la Titaifă? Și cum o zicea lor? Hristal Mușata? Arușata. Hristal Rușata, băna slobozia, și la Gheorghe Tora nu bănează el, eram un an cloți, ne primnăm cu ei, trecu multul ghine țara anul, ne odzați patru, știi Tăiana de la Nicuchiru, aia și ți Stelica, tărăta și ne duțe minte, eram și la Tăiana, atunci ți-ai sunt tu de la Nicuchiru la Melsoia, ți-ai sunt socruniu ei lală. Zduse toți aici să noi, băbă Sulta era sora al pap și a vin da ori la noi oaspită, ne învița pe românește cum zățicaș, brânză, eu eram mică. Și după noi ne-asim alul n-o patru și alul dau un ilișun, ne vidzum cu ei și știți. Mași câte românii au gata de soia voastră de acolo? Maști românii, tot altul loc nu avem soi. Ok. Snoa Gărșescu să spun că ați țină Mutrescu, care să aibă variante bari, poți să bagă de ghios video ți zvârtește tora live pe frânza de Facebook Armâna Mea Media și noi va să apândăsim când va zină Arada. Tubana la cafi un din noi are tot n-are scânță oameni ți alea să ne scânte toară. Care furați oameni ți alea să arătoară Tubana ta? Am sigură că ți-a sunt părinții noștri, că ei ne prăxesc, ei ne lipsesc, ei ne spun și noi de ei vedem
cum sunt ei și după și noi adrăm, doar nu putem noi cărăsibă părintele Nicuchir, nu poate fumeaia să nu hibă, sigur că părinții mei s-au văzut și actori lucruri. Și tărari, sigur, tot zboresc la noi armăni, născând ori zic că magini trec în vestele vărgări la armăni, că nu știu de ce s-o iaste și nu știu ni părinții, ni cană. La noi nu știu tot și masa, dar vărălatul se din oară zic, ia ca masa, ca fensul, ca papsul, că nu știm toți. Deci am putut că vărgările magini trec la armăni, că nu la cață hăticăsuri. Pristipsescu că părinții sunt toți aici, și la mine, n-ai mai multul dada mea ștatăni și Paplu. Paplu era cum zic, un om care nu zbura chirătură, un om la loc, cânta mult umșat armănește și era născut că cânta multul și multul lăcărtor om. Multul lăcărtor, cană din noi alții noi lăcărtor ca el nu e și ca el altul lăcărtor. Pristipsescu că și era toate bărnele dinainte. Toți era mult mai lăcărtor decât noi azi. Și dada-mea cu tatăniu, dada-mea era Nicuchiră, acasă, nu-ți ducea la lucru, vera tută țăsea, adră chilini, adră iambule, adră tășadă toracloți în hoară cuculici. Tatăniu, noi aveam protă țănea oi, eu eram protă clasă gimnazie în Dălivindură și știu multul genici de țeale lucruri, că ne-zeam acolo ajutam, am de fuzea pe cureare, ne-zeam de deam tucutar și noi să-l ajutăm. Și de ei învițai că tinia asta ți lipsește să o ai și la tine și la lanță. Cum vrei tine să te tinisească și la lanță se tinisește. Că mas tinisești să vă te tinisească. Și Pristipsescu că părinții sunt toți ei care lasă naima mare tortul bana fumeaie și tot cât trec ani, tot ne duc aminte și ți tine când te zboară, ți îndaream tine, răzățea mea cum de nu. Amatora zic că de lihe avea dichi părinții îndăzățea și ți. Atunci când duhim ni cheamă cam atuilichi, nu se așternu cam agine lucrurile, minduierli, avem și ni cheamă mai multul chirovac și dăm și sminduim la țiara, cum era, cum zățea și cât se zățea și... Ora vărăturile, evident că de lihe asta ți-o zbura, atunci îndăiește cam tineri, minduiește că nu ieșiți, că nu-i de lihe ți-o spune. Aduchi diți să știni că partea asta de vrare armânească are venit în mai mult de acolo, de taifă, de la Paplu, de la părinți, de iu de alt loc, de vrarea asta te armânami. Eu prota andami mărtai, bănam cu socru și cu soacră, ei zboram așa armânește și multe vechi zboară, eu nu le știam, le învițaia ați andami mărtai, de la soacră mea și de la socurniu, și azi tot zoni cu chirla mele astea de hoară armânească, el știe și ațeale vechi zboară, te vechi lugurii, eu spuneam cam de Tihoară. De Sușuva. Sușuva este, ninga știp, și nu bănai tu hoară și nu le știu ațeale lugurii vechi, ți hălăți, ți șlevea, el le știe și tot rășavă, și azi tot zoa și ți îl întreb. Și tot ne spizuiește cu mine că răs nu eram eu n-are să știa armânește și în ziți. Am delicia asta că ați învițai multe vechi zboară și după aceea nu știu care an era, 86 ani, dar era Freiburg, că ți-a adunarea tinerilor. Congresul ațele. Congresul, 86 și vrăturile. Așa că Lipsescu. Un cusurin altașa, nicu chirla mea era cloții și ne duse ațeale zborul la nostru, nu știu ține scânti, și eu că ți-ai zdivăsescu, zved ți îngrăpsește. Și mi se vizură și ți, cum zic, că interesante, că avea permife, avea, nu știu, îngăcitor, actar lucruri. Și după aceea, când unești o redacție, voi să spun că
Andanești cloți eu mult să știam termenii, că noi nu aveam învățată de istoria armenilor alții. Eu nu știam că ești cu grămusteană Andanești redacții. Vine răbarbă cu perifan unora cloții și mi întrebară țiescu. Și eu nu știam să spun țiescu, mă rămână. Și la Linaz Gheorghiță zise, grămusteană e astea de noastră. Eu atunci învățai că ești cu grămusteană. Dali jasti karas nu ai sinferti lucrurile astea, sli capsă, sli dibusești, jasti zori sli știa și ți că nu ți le ziți voră. De cea oară știți mi merșunai, nu știți ești să merșunai, și de cea oară zici că atora vă scaftă termeni, și de lihe multe cărți dghivăsit termeni de istoria armenilor și uvoia parte de bana armenilor, uvoia vechi parte de bana armenilor, și voi suspuneți la mutritorie, că ațea ne spune care him, ațea ți him noi tora ne spune diu him, care him, ți him. Ațea îndă dghivăsește te faci și perifan că ești sărmânt. Ațea este bună și tinerii îți dghivăsească, că atunci tine te faci un om perifan, că de ți s-o intrat zărțină protan de aveți, de ți oamenii înșiși. Și te ți-au voie ațea parte de bani armelor. Mindesc că tora tineri lipsește să aflăm alții culăi, arti căiuri ca să ajungă informația către ei. Nu știu cât va zina, cât multă cărță, lipsește să minduim ți alții căiuri avem ca să ajungem la ei cu aceste hăbări. Și ți lipsește să aflăm trop, să se trăzem cât la armănie, ca și ți slărțesc cu soții sunt de altă etnie, toți sunt bănează cu alții, zborăsc cu altă limbă și tot mai largul sunt de armălie. Și îndăvin tu redacții și îndăcățai protă cu slucreți, cu camera scoase mulți armăni și vrearea termina mea tot mai mult creștai de și zic că mai mult intram acolo la armănii, tu armâna mea. Cunoșteam alți oameni. Cu ți spuse și apândăsim și la întrebarea care vine, prota întrebare care ne vine de la Vasil Costov, care îi zicea și eu am învățat și limba să zburăște și să îngrăpsește. Mindescu că vine mare parte de la apândăsim, ți zicești până tora. Limba învățai acasă. Ghevăsescu și se îngrăpsescu învățai la lucru. Сикара că prota vă spun andălioaia țeali zborul nostru, din oară putu zdjevăsescu, din oară le fai gramele cum zdjevăsescu și acolo ți învățai să îngrăpsescu și zdjevăsescu. Tora, e una întrebare care zicem că are una apandă silișoară. Vai, n-ai mai mulți, da, este apanda, si că taifa are, n-ai mai mare simasia, în greacă n-ai mai mult tu bana omului. Titini cum este? Este evia care ați bas tu zigă tu în parte taifa, tu în parte lucrurile. Eu în greacă mai mult. Sigur că taifa în greacă, că lucrurile ca fi în carieră, neți ninte în sus pe linie va și hădăpa și ați treați. Trec ani, treați și vrearea de carieră. A taifa rămâne tot în vărligă de mine, taifa este tot na alții și cum zic că alții vrăgări iau un zbor ca fi un lăgurit lui Chiro. Andăind de poate ești ani, bună este cariera, nu trebuie să lucruri să lucreți sigură când vrei lucruri să lucreți, ma ne hărsim tora pe nepoți, andănăind vciori, andănăduna. Mi hărții safdu, tora maninti sa hurchim emisia, mi hărții safdu ca ai dau nipoate și că aștept să-și nica un altul nipoată, ți v-ați dat dumiță zină. Dau nipoate și alor închinăcini fără la fac, Iana cu Sofia, Iana Tujar și Sofia Tujar și tora așteptăm și de vciorul nică un nipot și așiți. Așa că sigura cu ahătă taifă mare și îmșată, sigura că tu zigă vas ducă în greacă mai mult pe taifă.
la toți mai mult în greacă, că zici că cariera, stuții tu în hopăș, cum zic, până la 50 de ani. Până la 50 de ani ți-a draș. După ți-a lipsește zbăneți una bană, cama cu isihi, cama cu fără stres, că anda ti dai mult tu lucruri, anda intră mult, ai mare stres, ai nervozi, născânte lucruri zbitesescu, născânte nu zbitesescu evcula. Și după adică, până de 50 de ani un om poate să ravdă. După 50 de ani, după vrei una altă bană, snesla discurmare cu fciorie, cu nipoatele, cu nipoție, cu nicuchirlu, stiprimni cu soț. După vrei una altă bană și pistipsescu că eu tu bana mea utricuia cu cariera până eram tineră și ora năbănăm una altă bană. Sigură că lucrul iar cele astea, ca fi un din noi am dăzduți la lucru, va lucrează. Eu pestipsescu că tora tăiești ani am una bună bană și cu nipoți, cu harei, cu tuti buniți zic. Îmi una bană cât cam lungă. Își deau așinti. Ne spunești nici-am maninti de Chirolu anda era Iugoslavia. Mi spunești și de țitri cu armănii, cu partea asta, cu comunismul, tu ți-am să îmi spui nici-am, tu ți-am să fțea ațeali lucruri când ești chirur amintaticlu? Cum zbâna tu ațel chiro? Ațea era anul 46, când o luară oile, 48, prota 46 și nicunu are 48 anul, luară oile, după luară și locul și lăsară fără ceva. La papula mea luară unul neștiinții studioi, 6 prăghinghiți de caia și vrăturile îi spunea el. Ala nicuchirul a meu luară 3 nili de oi. Și voi să spun că atunci tejale armânii spunea armânii șpionisa care armânii are oi să ducă poliția să slălia. Tejale mari. Noi știm care sunt toți armâni mica, am ațaia asta și ațaia una parte de istoria noastră. Și nu para vrem să o ascultăm tu mic, Dani. Vedeți că ar fi una istorie, una etnie are și buni și nebuni lucruri de istorie, lipsește și ți-ale să le spunem. Voi să spun că așa ține rămase un permiv, nu-i permiv că e delihia, ți-l spunea soacră mea, andălălilară oili, la ei era picurar vărătaș călcăcea. Șlo intră în casă și disica hărarile să le ia florile. Am zis, eu știam, zise, că vă se intră și în casă și le scum și florile tu ghiumul de apă. Le rcai înăuntru și el lua un cățut și disica hărarile să află florile. Mine îi zise înși în afară și acolo era un sterie oculischi, era ceva el acolo tu... Era prezidentul acolo tu comună, știi? Și îi zici steria armână, era steria la mânzări lat. Aveți dichi și în casă să intrați? Zise, în casă nu are dichi cană să intră, zise pana. Și eu mi turnai, zise, și zici, el cum disica harare ți-l tașcă, căce și zici, tașcă tora îl întrebai steria, pot să min cu pistola, nu ai dichi să intră în casă. Și el zise, cum te ia harare, de năsiși, zise, zise, ți-l clac tora, fetele tale, vă le dai, vine chirolul, fetele tale să le dai pe ficioria mei. Și ai zis, 3 pe prag vă le tai și unul la tine nu dau. Și trecură multe, că rămaseră fără de ceva. Soacră mi spunea că vera tută, că vărgări și deam, ca ea le vera tută țăsea, prin vera stundea oile și ținea lână și vera tută trăzea lâna, țăsea, turțea. Avea lucru tot, na. Avea lucru și țea vera la liloară oile, nu la lăsară ceva, zise vera tută, că vărgări și deam și țin casă fără lucru. Spunea tot, na, nu... Și multul trecură, vizură zori, ama după andaia sunt oamenii tu bană, tu te să dară, iar le drară tu te după, tuți.
tuțele lor iară le drară, și mai multă drară născând. Armânia era molto ierbabil talihea, cu tutti că trecura a câti lucri arali, putur diara discoasir cap, dismutară de adrar casi, de șandrapsir taifurli. Što razicem că bănăm un chiroma bun. Așa, Sușuva era una hoară de armâni, tuți era armâni, un cumnat și un zinir. Prota cumnatul îl cumpără de la Vărăbei Locluș, и Grișa zinirului de sor, ți-ai sunt uși gumeni și căpsălazie. Ți-a le dau taife băna cloții și le luară tuti. Atât și-aș gumenilor și căpsălazilor. Le luară câte 100 de hectare loc. Ama iară, după aia te toră cu denaționalizație, la turnară. Nu le turnară tuti, ama cât iară turnară zisem că una satisfacție te ți-ai oameni. Și era erbapi și era luară loc că cloții hoara ți era lor, iară drară șahinii, șagăre și de tot. Era multul lucrător. Auși era multul lucrător acolo în hoara îndănițam. Eu îndă mi mărtai, a cloții veară era ca polim. Tuți lucra, tuți cu tractorii, tuți, multul lucra. Mult. Și șadrară, că lucrară, șadrară de paveare. Masul calță lucrurile, zadi da pați băiații ți-va tu migdani. Cum zic că la limăi hrisosite și la gura furisită. Măile ți-a cață tu te libitisescu, te ți-a sunt hrisosite, ama gura furisită, poate zic că se va și la spargă tuti. Ne-a spuseš că a închisiš de štip, nisești de apoi a Skopje, cu sculia, ama cum ajunsești și să lucrezi la secția armânească de la televizie? Cum se face acest lucru? Aveam una cu Sorină lucra la televizie și atunci Dina Cuvata era redactor de redacție armânească și dusul întrebat ti mini știi tihii sa ei. Am dau fete, zi se știu românește, zină, zi vrem noi toră, zină oamenii o să lucrează și ne-asim noi, mi băgă Zdivăsescu, eu că aveam Divăsită de țale de ța zborul nostru în dal și știam Zdivăsescu și Dina Cuvata da mi-a văzut zisi, bo, zisi, este gură că ce foarte conduce. Și ți-aia cloții, prota 4 ani lucram cu honorar. Nu eram intrată la lucru tu televizie, deci după 4 ani după mi-a pruchiară, intra acolo la lucru și ți era la anul 86. Are baia chiro de atunci. La anul 82 protaneș, este împlit 30 de ani, de-anda esco cloții, ama mine Lugursescu că de-anda intrai la lucru cloții de la anul 86, cât are 17 de ani. Pe ținții de marță și luați-l documentul că intrai acolo la lucru, 17 de ani. Cum era atunci, ca hurhită? Cum s-a dra emisiile la televizie și ți s-a lăxit până azi? Vedeți, atunci țicără că noi nu eram acolo la lucru și cel honorarul ținul de dea era maș cât ticali. Noi nu am noi parați de acolo, mai aveam mare entuziasm. Și care cum hinea toți noi ca fi un vrea cam multul să spună, cam multul să scoată, să află armânită să scoată cu camera. Și era țea că eram 12-13 de ani și lucrat toția redacției. Născând ori tu emisia nu avea loc știi cântic. De hânti materiale ți avea, tu soni nu aveam loc ti cântic. Și tot mă zicea, adrasli mai scurti, te spoată tu ti se intră. Cum era? Ca fizu? Păi cum? O oră tu stămână? Cum era emisia? O oră tu stămână, prota, îndăne și mine era o oră tu stămână. După da ori tu stămână ne deadără, miercuri și sâmbătă aveam. Și după ne deadără 3 ori, luni, miercuri și vineri, și tori avem cafezu. E tora să lăxiră multe lucruri, tora himpțăni oameni, cum zic, tora lipsește zină tineri, că noi tora nu putem să drămățeați tinerii la oțeală idei, că noi când eram tineri, când aveam idei, ta să lucrăm, ta să drăm, și silă ta să lucrăm. Nu zic că noi tora avem mai multă praxă, putem să învățăm. Ama noi tora him mai trăinși,
Кафидзу cu 3 inși nu sfați. Și care Nu amutrești înapoi, are vără carini, cât este domenii. Cum? Dese are? Trești înapoi, are vără tineri carini pe este cale. Care îți va, dar este lucru. Vedeți, Tora are mulți tineri armâni, ți lucrează tu multe buni locări, cu care putem să dăm multe materiale bune. Ама тежали кана nu știu armânește de ței. Îmi pare că noi armâie на хърсима да видим вареник збораща арманещи. Латуца ланца ацая асте нормал. А но и știi armânește. Acei sunt mult pțăni. Vărnă nu zburaște armânește tora de tineri. Multă zori să află tineri armâni ți știu armânește. Multă zori. Și tețeași n-are știți dăm, acei ți era cama trecuți cama uș, acei iertă Dumnezeu, ți scoase multe materiale cu ei, a tora tinerii le văză care mulți tineri armâni cu care putem să dăm multe bune materiale, nu știu armânește. Ia zi zori cu zburarea. Lăxiră multe lucruri și vedeți, măninte, am da să cață un lucru, alții mă mare este entuziasmul, noi toți vrem să lucrăm. A tora după hăți ani, să lăxiră lucrurile că tora toți mutrescu și parația de este lucruri și mai că le mutrimă și lucrurile nu sfați ceva. Că armâna mea este un hiștare care lipsește suporță tu inima, nu se ai paraz de ea. Mai că smutrești să se ai paraz de armâna mea, atunci nu sfați ceva ni de tine, ni de armâna mea. Ема, care se hiba este lucrul și se spuneți ni cheamă de toate lucrurile. Nu zic că nu-ți plătească lucrul, ți-l lucreți. Am da lucrează ceva lipsește și îți plătească. Am să nu mindoiești că când tu mindoiești, mașa cloiu are parați. Ta să dar ceva te armânam, atunci nu-ți fac lucrurile. Protă lipsește să dar lucruri, parazi de pe avazină. A nu tine, tora oamenii vă se iau parați, vă să dar ți-a armâni. Nu-ți faci de ți-a ceva. Mai și mine mindoiesc. Tu părăsăsărați o asposim pe Facebook, au așa îndau zălit, tine, am dat din probarea că va te avem o aspită tu emisia pe limba armânească. Zăsim că ai mare mirachita să dar materiali, istoria, cultura, folclora armânescu. Îmi spune dau lucruri te asta și după aia care ahtari material ți-a rămas mai aproape de geam? Masi bufără. Ти история възпуш ти ция кацаяхът мулто сънветста сафлот история, ти фолклорлу, ти мини ясте мулто cum să ti ciudi la armeni, cafe una deti share cântic. Ei andadra anunță cafe una deti și avea cântic te ți-a deti andal cânta. Și cânticii timini sunt cum să vă zic, de acolo poate să vedem bani armenilor. Că țele cântiții tute era sculate de lucruri fapte, de lucruri de delihia, de oameni ți-o tricură ațea. Și ca fi un cântic ne spune cum băna armele măninte, ne spune cum minduia armele măninte, ne spune ție era arșine, a ții nu era arșine măninte tărmăle. Și folclorul de mine este una avere fără tine te armăi și mi-ndescu că au odrăm naima marele alatus că nu viglem cultura și folclorul. Ațeali sunt o... Idiamo abeti cu muzica, o avem și alată România, ved că idia lucrurile ne-a spune știni. Nu știu că ți sfați ahtare lucru din ună tinisim niheam ghiștearea asta. Nu știu, ti mă mindoiescu că acloții n-ai multă zvede care sunt armâni. Portul armănescu andă ahtare. Portul, acel portul că ți purta noastră când înșa că păpușii tora în deliver toțale vechile caduri că păpușii era mierle în dreapte. Le lăsăm ațeale lucruri de multuși, zorii asti tora să ne turnăm iara de țeale. Ama mine le voi ațeale lucruri și mine
și acasă îmi țin de țeale vechile lucruri. Țin nică căciulă al păpșuca, papsă nică chirul amel și în hoară așa de coță spânzurată căciulă și de pliș de... Cum era și pliș permânește că de fei? Gadafei. Gadafei, lai și livoia țeale vechile lucruri, nu știu te țiesc coftare, mă mult voi viclitor să dună și și mă sus dar mâini, ca mine scormână, mine și acasă ea mă țun cărli cărmănescu cu câmbălogii, că îndățea вчора мел цей хорята дитини нуинши că băgai cărligul cu câmbălogile. Deci mine va avem ananghi tot nas mutrențiva care să ne aduc aminte care him. Țea nu-i curgată să ștățea asta armână. Că este armână și voi țeale lucruri vechi și când vechile cânte țărmănești, că ne zeam la num țărmănești, să andaram nică și nică țin minte cum cânta. Au și am dat să donatul de ori de psiți și le cântați ale vechi, le cânte țărmănești și le voi țeale lucruri și te și tu lucrul meu n-ai mai mult țeale lucruri le adram. Etora, voi să spun că și ți eram mult hărioasă, de-mi întrebași care în rămase n-ai mai mult tu inima, una te tatana diviniță, una miare, care are un udă în plin cu mărțeale, cu nu știu cu ce. Și are adrată singură că su porto armănescu de miare, porto armănescu de bărbat și țeale tute, cum o zic, tora nu știu, țeale mi spuse atunci să mă greși, ți le băga pe căciulă tute de mărțeale, cu măguri. Ciuprachi? Nu. Nu știu, țeale nu ciuprachi, iertare, altă soi. Ciupări? Ciupări? Nu. Ciupăr, poate amățeale, sunt tu cătufchi de mărțeale tute, călinice și ți-a dat. Altă soi, imediat că ea se zborlă. Cu măguri ați legate și mi ciudusi, tine țeale tute mărțeale un câte un, slibați, le chindisește și ațea una emisie drag cu de tatana, mi spuse multe lucruri și de bana de maninte și de tora, de cât mare mirachiță avea țeale lucruri, câte lucruri are adrat. Nica, a este miare bunează. Ei pitri seama glinăciuni, care să ne vadă. Mi spusești că bana până tu țin de ani este cu stres, este cu mult lucru. Titini când o funai mazori tu zănatea ți-o alisești, când o ți funai mazori? Nu pot zic că îmi fum așa ți mult zori, că eu vreau mai este lucru. Multul vreau. Tora pot zic că așa ți vrăturli cum să vă zic, și nu că nu-l voi nică, îl voi, ama nu ahât că cum îl vreau maninte. Că la noi armăi nu știu, nu stimisește când vără vas lucrează și când îl vezi că lucrează. Și îl vreau multul lucrul de prota și nu pot zic că era zori, că noi rămâneam și până la dau spre săhata, adram montajă, te emisiile tanul nouțile, adram tută ziua cloții cu cântătorie, ne zeam și picale, ne zeam că te dau zăli picale. Putem nu infuzori, că ca fi un loc eu ne zeam, cunoșteam alți oameni, învețam alte nale lucruri tărmâni și nu pot zic că vor are infuzori lucrurile ți lucrai. De azi vezi că dar țiva cu mirachi, zorea nogii. Nu țin minte că infuzori. Poate să-mi duceam armasa, ama zori putem info. După un zi, iar haide de znău cățam. Și multe era mazori și lucruri umane. Întitoră le avem toate pe computer. Măninti le aveam toate pe casete. Nu aveam, adram un material de istorie, nu aveam cuțit să-l învălim. Aveam maș una casetă cu emisii de radio-televizie Novi Sad. Avea adrată termânii și nu știați acum ajung situl redacții și de clos scuteam video, să-l învălim textul.
nu avem inserte de text. Atora le avem tutti, tora pe computer, din arățesc cadre, cărmâni, 1.000.000, video, cărmâni vechi, 1.000.000. Le avem și video de Manachi, Kinoteca ali Makedoniei, adrara restaurarea a video, tutti filmurițele adra Manachi, șațealele le avem. Le aveți tutti acolo, tu secția armânească? Așa, mult mai ieftină ne este tora lucrul. Tora ședem pe computer, facem montaje și bătesim lucruri singur. Am înainte ne zeam tu montaje cu altă om acolo de la televizie, țină făceam montaje cu casete. Trețeam una să hate până pe una casetă din 80 de minute, tine te sluafle, ți-ați o cafță. Învârteam. Tora este mult mai ieftină lucrul și mult mai genius lucrează, mai bune programe să dar sigură. Ama mi-ndoiesc că nu infuzori puteți și atunci gânduram cu casetele, ți-alea hânti mărăra casetele, nu puteam. Andanizeam la tuvărăhoară, e că tu altul că să bă cu camera, purtam cătizații casete, tu trasă, hânti mărăra. Și ama nu ne era zori puteți. Mi-ndesc și că tasi e jurnalistul, tasi un jurnalistul bun, lipsește mea, cum zici tine. S-o dus gura, cum zici, ca vără câci foarte. Să știi cum să-l zbărăși să omlu, să știi și să-l asculți să omlu. Are vreo altă hari, ți lipsește să aibă un jurnalist bun? Sigur că are. De un jurnalist nu este mai să zbărăși. Cum zicești, lipsește și să asculți să neham și lipsește oaspele si bă focusul oaspele si bă cel prot tu ți le dar tine. A nu jurnalistul. Lipsește oaspele si bă tu cadru, oaspele să zbărască mai multul, întrebările si bă scurte. Ți-ale sunt standarde ți noi n-învițam da hurhim. Întrebările si bă scurte. Și tu să ne lipsește să știi cum să spună mamultul. Cum să scoți mamult zboară de oaspele. Ama prota mindoescu că lipsește oaspele si bă acel prot, toți emisii, tot cel material ți-l dar. Că jurnalistul, sigură că lipsește zveadă una oră de oră, dar nu poate jurnalistul si bă tu cadru și oaspele să zburască în aparte. Ți-a văzut că lipsește prota si bă oaspele și eu mindoescu că tu lucrul la mel tot na emisii oaspeți era proț, multe ori și întrebările mele le tăiam, ta si bă oaspele acel le șcurtam, mi spune nu sunt le tăiam, mă le șcurtam și si bă oaspele prot. Cara să nu drai jurnalismul, era vreo altă zănatice care aveai mirachi? Ba te drai altul ceva? Ето vă spun, de Nica luam cartea și știți, de năsam la cutii, la ghilii și de văsam. De Nic. Vreți peste psiz, vreți nu. Că răsnă eram jurnalistă, vă săram speaker. Ba te drai teatrină, vai. Vă săram speaker, vă văsam maș nali, nu știu. De Nica, Tută ziua luam cartea și divăseam cum divăsați Aleți spunea nalele pe televizie și mine și să divăseam și mutram pe cutie, iară divăseam, iară mutram. Poate vă săram advocat, că mi-a îngrăpsit la țea facultate, mi-a îngrăpsit la țea facultate, poate vă săram și advocat, nu știu, nu BTC. Și acolo lipsește să știi să zbărăști să multă și ghini. Nu lipsește gură, că ce foarte că să duți. Nu si mi mărtai, și de care mi mărtai, eu cu Nic și învițam, dădeam examene la facultate, de care mă cățai la lucru, după de care nești tu televizie, după lăsai facultatea și știți.
Докей. Мутрим тора că s-a lăxește mult chirolul. Videm că are multi hăbărți, nu sunt udalihia, cum zici fake news. Mindești că este un mamari periclu torati zânata de jurnalistul, cum să aleagă ți este dalihia și ți nu? Este că Тора липсащите сеща опис се хиба паспра ком за уши, да смотреща делиха, дива сеща носу деор, та звез деси асти делиха и канука, коести ți fac pe internet, sfați una propaganda, un polim, ți delihă aduți frică. Numai știi fake news, ti naliliță sunt, ți astea ti mult alte lucruri, ti sănătatea, ți astea ți va luguri, ti sănătatea că asta e bună, ți nu e bună, ți-a mindescu că lipsește mult ghinis mindească, ninti să uiai ti tamam vără luguriții, ti văseșță, și multul să naviglem de ți-ale că este internet va duce și alte lucruri. Tora, tot știu, tot le știu. Toți sunt master pe ei zânate. Și tot știu și mindescu că pot să îngrăpsească tot. Nu sfați așa, ți lipsește... Mindescu și că pe supra de toate este, ine și partea este cu artificial intelligence. Vedem că mă scăftăm pe Google, putem să vedem că ni scânti textii îngrăpsește acolo. Sunt adrati cu softul ăsta de artificial intelligence. Nu știu cum se zice pe românește, e țărăi artificial, ni hasă. Poate și Și тъца липсащи кафе din noi да двигасящи ceva, să nu peste din oră. Zvadă alte texturi, să dară una... Ca poate să aibă rolul a jurnalistului să îngreacă mai mult un vaș. Și ațeiții dalihia sunt buni, să iasă tu migdani. Dacă toate portale zvadă șalantul, ți îngrăpsește șalantul și așa ți pot stăzi până de dalihia. Макар că mi-ndoiesc că zorii astea tora zic când delihă to este chiar cu internetul ți sfați și cu propagandele este de toate părți și de partiile și de toți tora sunt pe internet, pe Facebook, pe Instagram. Toți mă spun că sunt naima buni, că dar naima bun lucru. Te ciudi. Tora avem nădia că ieșim și dita este zurleață cu pandemia. Care ați vrea să-mi spui, dau 3 lucruri, cum îți duci lucrurile tu, redacție, tu ai tu chiroți, era zori, tot la olu. Vizum zori și noi niham tu pandemia, că pe 16 april a hurhie cel canalul 4 ți aste de la televizie și acolo ne băgară noi mai nis letni și atunci ne dadere cafețu. Și noi ne lipsa niham chiro până să închisim cu lucrurile, că cafețul era m-aș dau insi, cafețul era zori, să dar tine emisii cafețul, era pandemia. Și vizum niham zori, ama după ța intrăm tu șemă ți zic și cățăm să lucrăm, era și este Zoom. Platforma Zoom BTC mare lucru, toate ți le scuteam, nu ieșeam în afară, mă le scuteam cu Zoom și BTC lucru mult cu cel Zoom, cu oamenii, cu materiale și adrăm și multe materiale cu Zoom atunci. Și tora nica este bun când vrei vără din afară. Să afli armăiși de toate văsilii, că eu alte soi va seara zori să ajungă să dare acolo interviuri cu ei. Multă bună lăgurie este că m-ați vrei vără din afară, să scot sau ați este Zoom-ul și din ară poți să dar. Cu pandemia, că toți cum trecură și noi, bună, hopă nu ne zeam cafețul la lucru, dar să nu ne misticăm, tu dau grupi în adrară. Cu un zbor ne zurlisiră cu cea pandemia, am adopt să-l Dumnezeu trecu și tora este bună, ne lucrăm iarăși. Nu voi să greșesc să zburăm niheamă știi alant mirachea ta, ți fu festivalul Fântâna di Malmă. Eu tot la anul hârseai maș cu zborul, le spuneai tu festival, am mai că tine veni și cu dau idei.
Voi să-mi spune da o lucru te este festival. Festivalul Fântână din Malmă de mine este una, nu știu, mai bună lucrurile să are faptul la Armenie. Nu că e fântână, ma singurul festival, toate țările era acolo, era mai bun. Zatem era un festival de profesionaliști. Acel festival lodra Stojan Turicki era numai un, deși lodra mai mare festival la alții, MacFest, și avea mult mare praxă to este lucru și noi învățăm mult de el. Era mare pare, ați minat-o Andrei a festivalului când? Nu era mulți, era eu, Maria și Truicki, Andalodra MacFest, după aceea Dimandra, Gogu Gheorghe Gheorgheev, Gogu Geapi Dimandra, Nicola Gioga Dimandra și eu cu Maria. Eram aței. Tora noi eram ațeiți, odram, cum zic, schinarea festivalului. Yeah. La întâi înăuntru aveam mulți autori de muzică, de textul, cântători. Ție era bună la acel festival. Era bună că adunam tinerii. Și ania asta îmi se păru mult îmșat și că scutea este cântiții înale și cântiții moderne. Și atunci dau nile 6, nu, dau nile 4. Dau nile 4 protahurhim cu pop cântiții și știți, mulți tineri vrea să cântă la acest festival. Era armăi tot la nu era asta un... De prota nu, ama după tot mai mulți armăni vrea să cântă și dau nile 6, dau nile 12, era festivalul de Țoni, era toți armăni cântători. Dau nile 12 foața de Țoni ediții? Câte ediții se noră până atunci? Vor tricudizații ediții? 8. Prota era dau nile 6, naudzat 6, naudzat 8, dau nile 1, dau nile 2, 4. Dau nile 4 ținți, 6, 7. 7 ediții cu dau nile 2. Nu ajungi tu da tuzații ediții în acest festival? Te amărti. Nu ajuns. Deja Limare nu ajuns. Mai era una bună adunare a armenilor, că tot înghilicea la Fântână de Malmă. Șnica tora mulți armăi știau tot Limutrescu, ațeale video ți sunt băgate pe YouTube, care ați vrea să spui cu ții idei n-ale viniștine de acest festival. Eu deci să dăm pop cântiții de tineri și că și tinerii mai mult vă să adună la acest festival. Vă-i trădzem chiam cât la armăii, cât la armănamea, cât la zrățina lor. Să le spunem că nu e rușinită să ești țărmân. Că asta e perifană, lipsește ca fi un sipă perifan. Și smărească că asta armă, nu se hiba rușinii. Și după festivalul de Țoni aveam și aspezi de Arbinișii, de Gărții, Dimitri Coconi cântă, Ornella Lici cântă de Arbinișii. Oaspeții ți vine rătu partea până eu smisura Bosli. Toți era ideea mea, minilă gram, Iorva Maneica, Steriu Dărdăculi, Gica Coada de la Voi de Trumănii, Eli Fara de Tărbinișii. Trecură mulți oameni și era una bună adunare de armăi, bun festival. Da, și de toate edițiile strecură are armânții amintă, mai multe ori, este mai bun, zicem, care cântă tu festival, are vărăți are amintată mai multe ori, nu. Are Maria era da festivalii loc. Maria Când nu era Maria Costova, și nu era prota, era deftera, e Catrită, nu știu, era tot nația, n-am misa de proții. Ca văr autor de cântiții, era vărății, are amintată de multe ori?
Марија Шлева тути кънтици ера автор, јаш музика Ai, штексту. ea le întârzia. Кънтици ја е, јаш ледра сингура. Ја одрам катевара тексту ашици. Ше ја ера tu sono zăcșla era frică cântătorul de ea. Ca are una bață de lihă mult umșată și andaiase am una soață nu ia stărmână și azi ținu că găsesc cu ți cânta mă zisi iară zisi și ți se mută perla în doavdu. Nu lipsește tot Nasaki găsești că ați îți da malargu, îți duchește mult ulișor atunci când este și cum lipsește. Încinăciuni și ali Marie, mas ne mutrească. Avem o întrebare de la Viorela, ați Crăciună, ți lipsește să se adară iara, să se adară iara este festival. Ți este lipsit. Sigura că v-ați dispărați, ama pininga părați, ți este ananghi. N-am ananghi de țiva mari de parați. Tora să aibă vă răzăcă că vă dau parați adraslu, iară vă lodrăm. Маш de parața țea, voi zic tora și un mare Hristo. Voi zic un mare Hristo al Steria Nacov Jguma, omul care le dă toate aceste festivale și care ne-a lăsat una mare avere că și noi, tu emisia românească, nu are să avem cântițe, să legim. Ca Fizu avem câte una emisie cu cântiți. Ți le drășa este că țicără care a 7 festivale, acolo avea câte hinghiți cântițe, ți-ale sunt, nu știu, 140, 150 de cântițe are acolo, ți nu sunt obțăni. Și îi zic un mare Hristo, Dumnezeu să-i da sănătate și era măti bună să aibă, ca de toți businessmeni ați la noi, domnul Steria era cel najmă mult vrea armănam. Ca nu poți tine maș cu zborul su vrea armănama. El didea mult armănama, nu o țiva de armănama. Nu-i dea de țiva, a el dea de mult. Noi petrițem multe închinăciuni și Hristosim și noi, ti tu ți adră a este festival, că este fântâna de malmă și dalich este malmă ti cânticlu armănescu. Nu jilea niun dinar, cât lipsea hât, ți lipsea, n-ai mai scumpă să luați, n-ai mai bună să luați. Și era, știți, zvidea fântâna și că... Sărădrata altă moabeti, tu ania ești de Sony, ca să se îndreagă iar vărână di că va să dară. Eu mă îndoiesc că nu are să dară altul festival Fântână de Malmă, nu avem un mutică, doar nu da hăspărați, că Fântână este scumpă, Fântână de Malmă era scumpul proiectul, mult să părați lipsea și nu pistipsesc că văr nu vă da altul hăspărați. Mulți zburați ca ai să drămă, mă... Minduiesc cu vără alt, zicem, nu cumpărați de la vără businessman armân, la vără armân. Vără altă culai, nu are tot Viorela întreabă, cu fonduri de astea, care tora, nu știu, Republica Macedonia, amintiesc că sunt fonduri de astea din inti sintri tu Uniunea Europeană, are un actor turli de fonduri, de la Europa, mas sigur actari culai. Nu știu, nu e cu toți ale lucruri, nică nu him tunia și nu e cu toți ale lucruri intrată svetați ale fonduri, mas află vără parați, slădar. Poate să știe și mai bun, nu știu. Vas să minduim că tu, pe nivelul ăsta european, are un program, are numai Europa Creativă și acolo să îndreg și festivaluri de muzică. Ama dalihea, va mutreari, va videari, andrizeari vă răpare. Da, și de cloții da aplicații, care să vă bun să nu știu, nu am... Da, lipsește și vă vără care îți comandusească niheamă. Cred că alagă scântați pe țeale lucruri care să află, ele să dar. Gine, vă smutrim și noi, care să aflăm vără hăbarii, care vedem că se găsește cu aceste idei, mă năhărțim mult, să vedem nica vără ediții de Fântâna de Malmă.
Da si begini. Da si begini. Așa este. Τώρα ți poți ne spui de cum o vestine armăname acolo, cum este ea în dreaptă, pe, nu știu, partea asta politică, pe partea de suțatii, pe partea de sculii. Ce să zic, Flori, așa ți mi nevresesc când lipsește să zburăsc cu testa, când cât să mă duc la anii înăuțăți, avea suțăți în plini cu armâni, cu ficiuriți armâni, cu suțăți de folclor, ți jucați, cânta, sculiile avea, clasurile era cu hinghi strezăți de ficiuriți armâni, avea mulți. Cum trec ani, ea se pare că de îndăsădrară partiile armănești, limuriră suțățile. De intrarea armenii tu politică, atunci avea Liga Armenilor, era tuti suțățile tu Liga Armenilor. Și ca fi un Căsăbăș avea suțată Crușova, Bituliști, Evgelia, nu știu, tuți, Veles, și țeali suțăți și lucra și aduna ficiuriți, Scopie, tuți. Ca fi un avea grupă de folclor, juca ficiurițe, cloțe fiate, de îndălădrară partiile, luară Liga sunt partii, Liga mai mult lucrate partia decât de suțăsle. Suțăsle una câte una să sparseră. Ania n-am mult în este jalite suțată de bituli, când hineate anul nou, hinea câte un autobuz câte ținzăți de in și ți juca fciori. Sunt plea studiolul de fcior cu armata armănească. Maca bituli comuna frați manachi chiru, alante era șcama niță, alante una câte una tuti chirură. Și am amindoare asta că de sădrară partiile le muriră suțăsle armănești. Gândește că politica nu este pe armâni? Nu mândesc că politica nu este pe armâni, mândesc că ațeițile dra partiile nu lipsa sibăști tu suțăsle. Că ele drară partiile era prot tu partii, vrea să sibă prot și tu suțată, tu te suțați, tu ligă, lipsea să le lasă suțăsle singuri să lucrează. A ei și-a vină politica ți era, îți ducă scaftă tu chiverni să ți-l lipsește tărmânile tu parlamentul, să le vină ți-ale lucre, ama suțăsle nu lipsea să le cărtească, lipsea să le lasă suțăsle. Ei tuți intrară tu partii, azvarnă, tuți, cu oamenii de la suțăs, toți intrară tu partii și le muriră suțăsle și tora Este cam nu avem nimic. Naș mandră are armâni perifani și hrămostani, sunt dau grupi și sunt oameni cam trecuți. Noi tineri nu avem întâlniți ți joacă, ți asta te mărtii că adara aților noi mă multe etnii vă adunare și sărgi tinerii joacă timirachi. Să ți-ai bușneații, gifții tuți, joacă tinerii timirachi. Maș la noi armâni perifani și hrămostani, ți sunt oameni trecuți. Știi, nu știu cum zic. Nu are până care zine de înapoi. Dacă nu are de înapoi tineri, ți-va nu sfați și Mendescu că nu are starna ți-ai ani, ți-ai euforii, ți-o vam noi armeni la ani n-audzăți când adram de tuti. Caști, vă zidem, nu știm, vă zidem. Eu escu pesimistul că vă starna ți-a că vărăturlia armânii nu măninte îndăzățea că să dună armânii hineatoră, mă armânii nu vor să ducă la și să dar ți-va nu are care zin. Mi se pare că este zori, si optimist, tu actari moabeti, că mi-am treama este zili știi care fură rezultatele de la misurarea la OLU, acolo în Macedonia din Nordul și știu că era una mare așteptare că a esta radă va fi mai mulți armăi în care va să spună ca armăi. Ama toran vai spun tini desi vidzui ogini, mi se pare că numerul armații tot acolo, am vărligat de nauni. Torahim mapțăni. Eram nauni ești da 100, torahim 8 ești 100, 400 așeți. Tora nu știu, m-aș lipsească scăftăm apandesi la întrebarea câțe este lucru, tuti ți-li zburâm pântora vai da una pandesi șla este lugurii, ama care vrei tine să ne spuni masai văr altă minduiari testa.
ația e mindoiară că ația tuti ți sfac cu armâni să spuse râși la registrare. Aței ți sunt misticate preacli, ația fumeale ți este misticată preacli, ația ți noi, cum să spun permanește, ația ți noi nu avem interes ca e cu mine armân și fumeale se îngrăpsește că vărgăr, ația este normal, ti noi. Și tora, ația li suțați, ația li părtii, ete noi ca redacții, nică dăm tu emisiile, să deșteptăm niște armâni, să ducească că sunt, să nu sărșunează că sunt armâni, să spună că sunt armâni. Am ația, care să aibă suțați, îi vă să adună armâni, partiile, cloții să le dună, atunci un armân care să aibă nicuchirea vărgare, atunci vă zică fciorul, vă îngrăpsescu, armân. E tora ația noi că pămoară vă rățină căță, nu ne este aici, zicem, desi-vă să îngrăpsească, unul nu se față, desi-vă să îngrăpsească armân, desi-vă să îngrăpsească vărgăr, unul nu se față. Ația este naimă mare. Se pare că este un lăgurie care nu angreacă hăt. Ama este zori că și este jale, minduiescu că mea este misurare să dară unoară tuzația ai, nu este cafian, cafizu. Ama de clohim, Putem să adrăm niheamă copus, dar să ne spunem ațeații him, este mare. Clohim de pași căftările tine la Vasilii, la stat masneți, cafță, țivați, ziți, câți hiți voi? Ce să vedem? Și ația indiferentate, ai de cum să zic, permanește doar, nu știu, către armânama, ația este naima nebună ți putu snăcață noi armâni. Să nu ne hibă găile, să ne hibă una, cum vă să îngrăpsească așiți, cum vă să zbrască fumealea așiți. Ca maninte, părinții noștri nu era gini care să nu știu fumealea armânește. A noi, tora, cum ți sibă, și mare lucru ți hăiriși de armânească. Și ația este naima nebună ti armâni. Știți așa la registrare și mă hăptă, Dunia, tora, zic, mare lucru ți armâni. Știți, vedem vahiare nădei la bănurile care va să află țiva de armâni și va lăsi pare că este țiva mult umșat. Vără bărnul care va zină și va deșteaptă, nu știm. Dar să nu găsim așa ți Dacă iară sparnă ani n-audzăță va să află vără Hristoști te armânii care vă nămută tuță și ți vă nătragă ninte și... Și vreau să-ți vreau niheamă cartea ți o adusești armânești, ți ficiuriți, zochi pochi, mazdășghini. Cum ți vine asta idee și cum o dusești pântul bitisită? Zochi pochi este una carte care se învață la sculii de îndămine. Este mult cunoscută, vă zic acolo. Este mult cunoscută și adară și un film de Zochi pochi și până și luară tu svedi acolo filmul să-l spună. Tățea carte cel ficiurit Zochi pochi să spune ca fizu cu ți să stisește, cu ți să stăvrăsește tu bana lui, cum bănează cu maisa, cu părinții și în se vede una carte care tuțu vor la noi și în se vede una carte care vă sibă bună și te-ți ficiurit să-ți duc la învățarea permanește, să poată să aibă. De altă parte, această carte are multe zboară de lucruri de cafezu, de stihiseri de cafezu și așa ațeiți vă odhivăsească, vă să înveață multe zboară de bana de cafezu, cu maisa, cu papsul, cu la sculii, cu soții tu sculii și așa și de la Ministeriatul de Cultură a statului unde era cel concursul, de aplicația cloții și îmi dea parați, o trecui cartea permanește, o scoasem permanește și o petrecum la toate sculețe ioare învățare permanește și Crușova, și Bituli, și Știp, și Scopia. Este mușat. Mi se pare că vă au unica una carte, eu poate ghivăsească armânește. Să aibă că aceia cloții ficiuriți au mai cărți de învățare a limbei.
Asta e carte de ficiuriți poate să găsească. Ca poate. lectiră, nu știu, permanește, o lectiră. Ser mintis doarmă. Și se... Ca vorbiri mif. Ljubica mea, apropiăm de bitisita moabetia noastră. Tu bitisita avem ațeali întrebărții, le-ai văzut și tu alte emisii, sunt mult lișoari. Și de care ne spusești tu acurhită că ți-aduți aminte de cum nizeai la nunțile armânești și cum ți-aduți aminte că îi vedeai aței cam atricuți, cum și dea și cânta de adun. Ați întreb protații cântic armânesc cu țarii Hari. Masi buvără de ațeali ți le-ai văzut atunci, ai vără altul ți-ar masi tu Gian m-am înat. Eu de vechile cântiți, n-ai multul voi cânticul țin vizura oclinele licea roșii. Acel cântic este, nu știu, și ți-am dat la... Din umtă. Așa ți acel cântic de vechi. Și știu vechi cântiți armenești, sunt multe. Am acel îndalavdă și ți vrăturile n-am harau ne duți îndalavdă acel cântic. Țin vizura oclinele licea roșii. Viorel Plătărseaști nu agărșescu să te întreb care mata cântătora armânești acolo. Care cântătora armânești acolo? Care este vără ți cântă nica armânești? De bărnuri cam a tinerii, de aței cam a trecut. De tinerii cană nu cântă. La numță, de să știi vără cântători ți-ți duți pe numță? De tinerii cană nu cântă, de cântătorii Costa Mina Nica zic Nica cântă cu grupa Armâni Perifani, Nica să luntă coțeale lucri, armasi toțea domenii. Pe la numță, noi ați nu avem ni un orchestru armănescu. Mai să vărgăriți suntul, înveață câte 3-4 cântiți armănești și la numțele ne lișui rățeali 3-4 cântiți armănești. Este o Creg-Gione, numta armănească, Nina, Rina, Distrușchi Biseri, ațeali 3-4 cântiți, le învițară. Mi se pare niheamă tu te ciudii că am trăscă o atu României cât multi parei de cântitori are. Aveți multe. Și acolo sunt mulți armâni. Mi se pare te ciudii că dreaptă vără parei de cântitori. Nu avem parei ni de cântitori, ni orchestru armănesc, cum ați zic că ești să vărgăriți suntul și tejale la nunță armănești cântă câte 3-4 cântiți armănești, le înveață ei și cântă. Și bitiseaște de pa, cântă de alții. Ljubčo Tașcov Gioiapinică, el lucrează cu orchestru și se duce pe la nunță. El poate să cântă la nunță armănești și câteva cântic armănescu. Ljubčo nu avem. Îți alargă cu întrebarea timăcare armânească țarii Hari. De măcarle, pitele n-ai mai mult le voi armănești să le. Noi adrăm tora pitema, nu putem să adrăm că cum adra dadele și maiele noastre. Care era misticolul lor? Nu știu, eu e misticolul și eu asta murafeta lor, ama ei, ca lor pitin, noi nu putem să adrăm. Poate vă areți, poate să adară, mine adar piti știindu, ama că cum adra dadă mea soacră mă hătăr piti, înțel nostru nu. Țipita, dar n-ai mai mult. Care țare Hari? Eu n-ai mai mult voi pită de ouă. Și de lapte țaia, cu lapte și cu ouă. Pită de ouă îi zițem noi ații. Fați și caș, nu-ntru? După aia? Nu, mai cu... Nu. Ațeali, ca fi un petru scoațe, prota dar un petru tăva, după ala antiscoc și să zdrumin înăuntru și șarcăm câte ți spre ouă și 2 kg de lapte. Și urcăm înăuntru și o învălim cu altul petru. Nu băgați caș înăuntru. Fără caș, maș lapte cu au și câte de Aoații, băgăm și caș. Cheamă. Cât te ghine. Am arcundească o drază voi.
Și avem și nica una întrebare dubitisită. Ți zbor armânescu țarihari, care stai mai multi zbor armânești sau hari. Nu știu, eu tot na vărăturli anda lipsește să dar țiva că să aștept tu țiva. Mi-aduc aminte pe un scurtul pirmif și ți papul ți-l spunea și ți-a vărăturli câte ori voi să dar țiva și îngini tu minte acel pirmif. Zice, și era da ursi și una-i zicea liștei, zice, toraveara va să aibă purni. Și alante zice, diu știi? Și asta zice, nebuna nea. Mine și ți? Ația asta, mă voi să dar țiva și zic, va să aibă, va sibă și ne duc aminte că sniheam cava pe largă, poate snihibă că nebuna nea nu spare că va să facă lucrurile. Și τώρα să ne băgăm și noi întrebarea. Vas iasă armâna mea din intinu? Și care ați vas din întrebarea că ți-ați apândăsesc cu mine că e bună nea. Voi zic că ați ținut bună na o să facă delicia. Îți da Dumnezeu, poate ești cum eu tu bana mea tot nu ești optimistul, tot nu-i fac și că nu ești cu vără, nu zburaști, citații. Și tot nu eram optimistul și nici ești cu optimistul tu bana mea. Lucrurile la noi nu-ți duc pe bună cale. Poate vă se îndreagă, poate ți zici, poate vă se iasă și la noi vă zină vără că Hristolul să ne mută, să ne spună calea cât eu să închisim. Amatoră de oară, eu mă îndoiesc că lucrurile nu sunt bune. Haristo mult iubițati m-a băitat de tora seara, să rămânem cu nădia că lucrurile vă zină pe ună cale cam bună și noi știm că alantă joi va ne vedem iar tu emisia pe limba armânească și că va ne hărsim de un alt oaspită, va zidem, va dăm hăbari dumânică care este alantul câlisit tu mă betea de ca fi joi. Hristuseri, cum zici, nica unoară și care vrei să-ți un zbor bitisit. Voi zic protă Hristos și avați micălisit, după vă zic Hristos și ti ideea, este mult bună idee și ți ligați armănii de iuțido, ți odrața asta și tu soni, voi să dau una demandare a armenilor, mas vrem să scăpăm armânama, mas vrem să aibă armâni, atunci tu îți lipsește acasă să zburăm armânești. Ca lăsculie să înveață să divăsească, să îngrăpsească, ama limba să înveață acasă. Noi toți învățăm acasă armânești. Și mult mai ieftul este să te înveți să îngrăpsești, să divăsești, să îndăuștii limba. Din oară vă să înveață să divăsească și să îngrăpsească că să știe limba. Și mă îndoiesc că până să nu turnăm limba armânească acasă, că tora este, nu știu cum, ciudie este să afli casa armânească și să zburaște limba armânească. Și voi să demandă armânilor să zburască acasă armânește. Altul țiva nu lipsește să dar. Aici țiva. Maș acasă să zburască. Cărioasă, avem nădia că ajungi a este hăbare, cât tuti dadele, cât tuti maili, maia, paplu, tetili, soia. Și avem nădia că, așa cum zisim, vazine lucrurile pe una hală, pe una cali, cam bună. Ljubița, Hristos serni ca una oară, noapte bună, noi ne vedem alantă joi. Hristos seri multi. Hristos așa, noapte bună.